Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să, cred că știți și voi, o să ne uităm la CD-uri, la aceste CD-uri. Ăsta e CD-ul, dar dacă acest videoclip strânge peste un like sau 10 like-uri sau 20 de like-uri sau 50.000 de like-uri sau un like, bă, facem partea a doua. Deci, da. Aici e aplicația care mi-o trebuie. E o aplicație ăsta, vă trebuie un din ăsta. Și da. Și nu înțeleg ce aplicație e asta, o călătorie distractivă, mi-a apărut ceva, nu știu. Și am un cititor de CD-uri de la Altex, mi-am cumpărat și să știți că, da, am dat mulți bani, adică 150 de lei, da. Și haideți să începem. Bine, dacă vă place să dați like-ul ăsta, dacă nu vă place să dați acest like sau... Și hai să îl punem. Hai, punem acest de aici. Apăsăm aici ca. Așa. Da. Și haideți să luăm CD-ul de la această cutie pentru CD-uri de la Ziua Pământului, care e de la un ziar, l-am luat. Of. Așa. Și da. Cu Garfield am și pluș Garfield, am și de-astea și da, revizit. Și îl introducem aici. Asta și o să ne apară aici. La acest DVD pentru CD-uri și pentru laptop și pentru calculatoare. Ăsta are și un CD, dar foarte fain. Nu contează cât de fain e CD-ul. Dacă introduci acest CD din cutia lui, o să-ți dea aceste aplicații două. Bine, pentru o zi această aplicație și pentru a doua zi este una din asta. Dar mă pricep și eu cât de cât. Și hai să îl punem. Și trebuie să apăsăm aici pe flacără. Această flacără ca să se poată să citească, că îi dă voie laptopul să ăsta. Deja trebuie să ne apară ceva. Să ne apară să ne apară ceva. Că de nu asta. Mi-a apărut asta cu eroare, dar nu ascultăm. Aici trebuie să ne apară ceva oricum. Am mai folosit ăsta și ăsta nu ăsta. Mai dă încă o dată, se rotește încă o dată. Dar să vedeți că ăsta nu are nimic. E de la laptop și oricum nu e nimic. Așteptăm. Uitați. Așa. Și să vedem dacă merge. Așteptăm. Dar cum face? Oleu!
Așa. Ăsta cu ziua pământului. Și ia uitați joculețul și haideți să ne jucăm. Avem nevoie doar de un mouse. Hai să-l punem, că vreau să pun telefonul să-l vedeți așa și să... Stai. E tot în asta, deci... What? Of. Bă, da, telefonul e prea greu, nu. Stați că îl pun aici, telefonul. Să îl vedeți. Da, nu. Căcat de suport. Pardon. Asta e jocul și apăsăm aici, că își arată aici. Aici trebuie să strângem după un copil copac. Dacă aici e o săgeată și să știți că puteți să mergeți și să faceți tot ce vreți. Recomand această chestie pătrată, care zice o chestie din Minecraft. N-am stricat nimic atunci când ăsta, n-am stricat absolut nimic, pentru că această tastatură, chiar dacă e din plastic, dar e foarte rezistentă. Hai să ne jucăm. Dar și după aia trebuie să faci un puzzle și apoi tot așa. Și apoi după aia știe toată lumea, cred că. Bă! Dar să știți, voi dacă nu cumpărați un ăsta cu CD, să știți că ăsta chiar e așa tare. Chiar dacă ei nu se pricep să facă atât de bun jocuri, chiar măcar nu sunt degeaba CD-urile. Puteți să cumpărați, că de ziua pământului a fost băgate astea. Și n-a fost cumpărat de nimeni. Asta e bubuit. Ia uitați, și apoi ne dă un puzzle cu o bicicletă. Am 4000 IQ. Și da, nu vreau să vă plictisesc. Așa că o să apăsăm pe X. Și o să apăsăm pe X și aici. Dacă e atât, o să ne dea acest CD misterios, care e CD-ul care l-am băgat. Bă, chiar e interesant cum merge un CD și cu asta, dar puteți să comandați de pe eMag, să comandați de pe Mag de-astea. Eu nu știu o altă aplicație cu care poți să comanzi lucruri decât eMag-ul. Că, da, sunt CD-uri neregistrate și de asta, dar da. Și mai am încă un CD foarte care nu vi l-am arătat, să vă arăt, CD-ul nou care nu vi l-am arătat deloc este acesta, care eu l-am primit de când eram eu la grădiniță. Ăsta e pentru școală, nu mă întreba de ce l-am primit de când eram eu la grădiniță, nici eu nu știu, nu mint, dar e un CD care cred că funcționează. Aveți aici un cod QR. Da. Și da. Iar trebuie să mă chinui cu telefonul în mână să desfac ăsta. Of. Așa. Și băgăm acest CD în ăsta, ca și ăia. Să știți, uitați,
puteți să-l învățiți. Și să știți că... Bine, eu nu mai contează. Hai să introducem. Aoleu. Așteptăm. Uite, stăm. Un moment în care nu să ratăm. Noi și toți stăm și așteptăm. Așa. De la educație, edu bine. Eduard. Hai mai serios, permite această aplicație de la un editor necunoscut să aducă modificări dispozitivului. Da. Așteptăm. Ce guf e. Doamne! Ăsta mă jucam eu, nu. Mă jucam eu. Activități multimedia. Și hai să începem la 1. Da. Așa.